Din studiourile Muftea, Andreea Pleșca vă prezintă știrile. Bună seara, bun găsit la știri! Showbizul românesc a fost lovit de o informație bombă care vine tocmai din Anglia. Chicky Gabriela, una din cele două surori Chicky Girls, a fost surprinsă într-un magazin furând zarzavat. Dăm legătura acum la trimisul nostru special, frățică Radu Foloase, care se află la Londra, tocmai în bordeiul din chirpici, în palatul de cleștar în care trăiesc în atâta lux cele două mari Chicky vedete Chicky Girls. Frățică, te ascultăm! Bună seara, Andreea! Bună seara, doamnelor și domnilor! Într-adevăr, mă aflu aici, în Londra. O am lângă mine chiar pe Chicky Gabriela. Bună, Gabi! Ai, bună, Serustoc! Gabriela, spune-ne ce s-a întâmplat! Măi, acum, ce s-a întâmplat, tu? Deci, eu nu fur, Deci, eu joc într-un film, și... Știi că noi... Vrei să devii actriță? Da, tu, ar fi foarte fain să reușesc, o zi și Moni. Și am intrat în magazin și o trebuit, să joc pe rol ce am primit de la regizor. Deci, dar eu nu fur. Dar, Gabi, oamenii te-au văzut cu zarzavatul în mână. Da, ce să spun că acum, pentru că i-am vrut să iau la prietenul meu zarzavat o salată, Salată? Da, tu, care multe iepuri la el, cum se spune ăsta, rabbit, foarte fain. Andreea, îmi pare rău, eu nu prea înțeleg ce-mi spune Gabriela. Și am ieșit, dar am uitat ca să plătesc la casă. Cum se spun, că eu să băuc acum cu filmul și vedetă toată asta. Deci nu a fost cu intenție. Nu. Asta te știe oricine, că noi cântăm pe muzică. Noi nu furăm, Tibi draghe. Deci eu nu înțeleg. Vom încerca cu un translator. Numai o secundă. Ungure! Hai, înțelegeți cu doamna asta, că eu nu pot. Hai că voi vorbiți aceeași limbă. Ioi, Gabi, servus. Ioi, siote, major bulan. Te, Gabi, e luptat zâlșec. Mit montar. Ciordit zâlșec, bă, zarzavat. Ciordit? Ioi, da, tu ce prostă îs, tu, Moni, auzi. Ciordit, da. Vedeți, deci o zis că nu i-a luat. Și ce mai zice, tradu? Bă, frățică, apoi nici eu că sungur nu înțeleg pe asta. Da, ok, atunci cam atât de aici, de la Londra. Auzi, Gabi, dar niște Adidas, training-uri, parfumuri, n-aduci.